Cine locuiește în București știe cum se simte în mijlocul verii. Asfaltul se topește sub picioare, aerul devine irespirabil, iar termometrele trec constant de 35, uneori chiar 40 de grade Celsius. Pentru noi este disconfort. Pentru un bonsai este o criză existențială. În aceste săptămâni de foc, în interiorul ghivecelor de ceramică, se produce un fenomen de autoapărare biologică, estivarea sau somnul de vară. Este un blocaj metabolic voluntar. Când căldura la nivelul rădăcinilor depășește pragul critic, copacul intră în letargie ca să-și conserve resursele. Stomatele de pe frunze se închid aproape complet pentru a bloca transpirația și pierderea apei, iar fluxul hidric și de sevă încetinește dramatic. Copacul nu mai crește, nu mai produce lăstari noi și pur și simplu îngheață în timp, așteptând ca urgia să treacă. Aici apare marea capcană pentru începători. Vezi că lăstarii stagnează, frunzele își pierd din strălucire, iar pământul pare că nu se mai usucă la fel de repede, pentru că rădăcinile inactive nu mai sorb apă cu aceeași sete. Panica te împinge să intervii și îți spui, trebuie să fac ceva. Îi pui îngrășământ ca să-l trezești, îl uzi în exces până la asfixiere radiculară sau îl muți dintr-un loc în altul, stresându-i și mai mult sistemul imunitar. Totuși, în starea de estivare, fertilizarea e ca o condamnare la moarte. Asta pentru că sărurile din îngrășământ, care sunt neabsorbite de rădăcinile aflate în repaus, cresc salinitatea solului și se produce un fenomen care e cunoscut ca plasmoliză. Practic, acele mici rădăcini absorbante sunt arse instant și în felul ăsta apa din copac e absorbită înapoi în substrat. În punctul ăsta al verii, impulsul tău orb de a controla și de a repara devine forța care distruge. La fel ca acești copaci, și noi avem sezoanele noastre de blocaj metabolic emoțional. Sunt perioade în viață când energia interioară scade la zero. Proiectele stagnează, deciziile corecte nu se lasă găsite, iar creativitatea pare complet secătuită. Suntem epuizați. Cum reacționează societatea în jurul nostru? Trage mai tare, fii productiv, găsește o soluție, nu te opri! Îți cere practic să te fertilizezi pe caniculă. Când ești într-o stare de blocaj interior, efortul suplimentar nu te salvează, ci te arde pe dinăuntru. Burnout-ul este exact acest lucru. Încercarea disperată de a forța creșterea într-un sezon destinat exclusiv conservării și supraviețuirii. A nu face nimic în aceste momente nu este lene. Este înțelepciune biologică. Este conservare brută. Un bonsai supraviețuiește caniculei din București nu printr-o luptă cu soarele, ci retrăgându-și energia în trunchi,
protejându-și nucleul, pentru că el știe la nivel celular că acum nu este momentul pentru creștere, pentru expansiune, ci pentru menținere. Pentru a-l ajuta, noi doar îi oferim o plasă de umbrire și pulverizări fine pe foliaj dimineața de vreme, respectându-i somnul. Uneori, cea mai mare dovadă de control asupra propriei tale vieți este să ai curajul să te oprești, să lași valul de căldură să treacă peste tine, fără să te învinovățești că nu produci creșteri noi, că nu livrezi la capacitate maximă. Toamna va veni întotdeauna. Canicula se va domoli, nopțile bucureștene vor redeveni răcoroase, iar metabolismul se va reactiva de la sine. Copacul va exploda din nou în vegetație, dar numai dacă îi permiți să stea liniștit acum. Protejează-ți rădăcinile în momente de secetă, ai răbdare cu tine, pentru că timpul tău de creștere se va întoarce.